Și plus că cred că v-ați învățat oarecum cu programul meu. Eu live ați văzut că intru pe Instagram, dar nu anunț. Da, bineînțeles că o să mă uit la Survivor. Să las filtru, să iau filtrul ăsta, să-l... Nu vreau, fac ce vreau. Nu mi-a crescut părul, sunt extensii. Mi se pare că ai exagerat puțin cu machiajul. Nu, draga mea, nu am exagerat cu niciun machiaj. Fiecare este liber să machieze și să facă ce vrea. Puteți să mă scutiți, să scot filtrul, pentru că nu vreau. Cristi, ce faci, măi, Cristi? Ioana! Ce rutină ai pentru ten? Andreea, nu o să spun rutina mea și o să-ți spun și de ce. Pentru că am un produs pe care îl folosesc, are un program anume pe care trebuie să-l respecti. Iar dacă nu îl respecti, riști să arăți mai rău ca înainte. Așa că nu pot să vă spun despre ce este vorba, decât dacă stau să vă prezint în privat programul, pentru că nu vreau să pățească cineva ceva și să mă simt eu vinovată. Nu am lentile de contact. M-a certat Marinescu? Da, cui pasă. Nu pot să zic că țin cu faimoșii sau războinici, eu țin cu cine merită. Ai devenit foarte arogantă și chiar nu este cazul. Eu nu simt. Mai rău de atât nu se poate și totuși ești aici. Mona este dincolo. Comunicii ăștia frumoși și inteligenți. Mulțumim, de fapt. Că ne spui cine a câștigat telefonul. Care? iPhone-ul de pe pagina mea sau smartphone-ul de ultimă generație? Nu o să mai merg la Puterea Dragoste pentru că nu am timp. Lucrez acum și sper să evoluez, deși îmi place postul pe care l-am, cred că e făcut pentru mine, deși sunt așa încă puțin emotivă. De Revelion a fost drăguț, Denisa. Mi-a plăcut, m-am distrat. Nu sunt într-o relație cu nimeni și nu-mi place, da, vedeți, așa e, adevărat. Și nici nu mă gândesc la cineva anume. Ce serviciu ai? Păi, lucrez pentru Wowbiz. Și am 2 emisiuni pe care le prezint. Cosmin, te pup! Da, chiar făceam live-uri când locuiam în casă acolo la PD. Și ce mă gândeam, oricum nu o să stau foarte mult live aici pe Instagram, pentru că vreau să intru live pe TikTok. Să vă văd și acolo. Pe TikTok mă găsiți Comunici Bianca 14. Nu știu ce l-am scris așa. Am făcut de mult TikTok-ul ăsta. Dar să știți că acolo postez. Cel puțin o dată pe săptămână postez. Fac TikTok-uri, dar nu le distribui pe Instagram pe ades. Nu știu de ce. Cum nu vorbesc cu voi? Vorbesc. Dar nu mai am voce, nu știu de ce.
Fă ceva la sprâncene se vede cam nașpa. Nu, uite, mie așa îmi plac. Cât mai deschise. Bineînțeles că îl susțin pe Jador. Este unul dintre persoanele pe care le voi susține. Ai un serial, film preferat? Am mai multe seriale. Puteți să găsiți chiar pe canalul meu de YouTube. Am un vlog în care spun chiar serialele mele preferate, pe care le-am iubit și la care încă aștept sezonul următor. Deși te-a lansat lumea muzicii, e prea mult spus. Cred că... Ia stai, uite că e Cristi Live, să văd dacă pot să-l bag. Nu am uitat la Teen Wolf. Cristi, tu mă vezi? Mă auzi? Mona este dincolo. Nu merge. O să... Ai auzit că vorbesc... Nu m-am uitat la Puterea Dragostei astăzi, că nu am avut timp, dar o să mă uit mai târziu. Să vedem care și cum a vorbit despre mine. Cristian s-ar înțelege cu Maria perfect. Da, și eu cred că ar trebui să formeze un cuplu. Bianca, să vede chimia dintre tine și Mihei. Eu și Mihei suntem ca doi frați, mai mult, sau prieteni. Cum te vedeam în viitor? Depinde, viitorul apropiat sau viitorul îndepărtat. În viitorul îndepărtat, să zicem, mă văd căsătorită, cu un băbăluș sau doi, cu un job pe care tânjesc eu. Da. Am înțeles că a vorbit Marinescu, dar o să mă uit eu. Vreau să mă uit eu personal, pentru că așa se induce în eroare și nu vreau. Descrieți fratele în 5 cuvinte. Cred că sufletist, înțelegător, amuzant, real, sincer. Îi place să spună lucrurilor pe nume. De ce nu mai faci live pe YouTube? O să fac și live pe YouTube, doar că este destul de târziu acum. Mâine mă duc să mă vopsesc la păr. Am programare și pe seară o să fac live. Adică mâine seară o să fac live. Te crezi vedetă? Nu mă cred vedetă, nici nu cred că sunt vedetă. Sunt o persoană mai cunoscută, să zicem. Mie îmi place foarte mult cum arată părul așa, chiar dacă vă ziceți că este urât, mie îmi place. Și o să-l mai fac așa. Da, musculițe. Nu sunt îndrăgostită. Nope. Deci când ne cine a câștigat telefonul? Draga mea, te-am întrebat, care telefon? Pentru că sunt două concursuri. Unul pe care l-am postat mai devreme la mine pe story, adică pe profilul meu, și încă un concurs tot cu telefon pe wowbiz.ro, pe pagina noastră. Și foarte frumos cu părul așa. Mersi, Adriana. Adriana m-a văzut și realitate și știe că arată bine. Poate pe ecran nu știu cât de bine arată. Dar în realitate arată bine. Crezi în cuplu George și Mădălina? Cred în dragostea Mădălinei față de George, dar invers, nu. Nu știu, așa se vede în exterior ce-or fi între ei, nu știu, și am fost în casă și știu cum e. Dacă așa se vede de la televizor, ai...
Am 2 frați. Nu mă interesează despre ceata nimănui cu nimănui. Eu am treburile mele. De ce nu-ți pui implanturi mamare? Pentru că, în primul, cred că ăsta e factorul cel mai important. Momentan sunt mulțumită de corpul meu. Am încredere în mine și nu simt nevoia. Însă, dacă o să ajung în punctul ăla în care zic, nu mai pot, o să-mi pun. Până atunci sunt nehotărâtă. Nu știu, nu vreau. Dacă ești machiată, mai pui și filtru. Da, dacă mai pot să pun și filtru, pot să mă și machez, pot să intru și nemachiată, pot să intru cum vreau eu. Nu are de ce să te deranjeze pe tine. Bianca, te rog să-ți faci părul, dar cu părul tău fără extensii, te rog să încerci. Am fost și fără extensii acum câteva zile. Bun, imediat cum ies live de pe Instagram de aici, o să intru live pe TikTok. Vreau să încerc și eu să văd cum e acolo. Să faci live în caz de mă simt bine. O să mai intru. Te-ai gândit că atunci când o să ieși în emisiune o să ai o carieră în televiziune? Nu. Nu am gândit pentru că așa sunt eu. O fire mai modestă și nu credeam că merit. Credeam că aveam nevoie de mai multă experiență, însă știți cum e? Când vă duceți la un job și vă întreabă aveți experiență și voi spuneți, păi n-am lucrat ca să știu ca să am experiență. Și atunci vă ciocniți de treaba asta. Și atunci îmi prinde foarte bine faptul că momentan este online. Ce faci, Nu soro? să cred că te văd. Eu nu mă văd. Eu te văd pe tine. Ce Lasă că faci? e bine. Stai să vedem dacă ne vede lumea. Spuneți-ne, vă rog, dacă ne vedeți. 2600. Adresa lui este de fapt conflict de interes. Și că eu Da. te-am pus să zici în emisiunea aia de George de rău. Păi și mai devreme că am zis de George, ce treabă are cu tine? Că nu cred că el o iubește pe Mădălina. Mă, eu sunt sincer, eu sunt adepta poveștilor de dragoste reale. Mie îmi place dragostea la nebunii. Unde să văd dacă ai George acolo? George, îmi pare rău. Eu am spus așa, eu îmi văd părerea mea. Din exterior, de treaba asta acolo. mă, fake-ule, taci din gură și lasă-mă să vorbesc, că pe live-ul meu. Din exterior, de la televizor, așa se vede. Că o fi altceva între ei doi și nu văd eu în casă, asta este partea a doua. Așa Sunt s-a aici văzut și la 3000. relația mea cu doamne Iarnice. Alexandru Moroșan. Te pup. Ce faci, mă? Îl pupam pe Alexandru Moroșan. Mă gândeam că mă... Nu, Bibi. Vă zic eu aici la toți. Da, mă, Vă spun eu eu știu, că poate în colegul spate, de cameră. el o iubește, da, nu neg, că n-am de unde să știu 100%, că nu-s Dumnezeu. Vă zic eu aici Așa. la toți pe live. Ce? Că George e colegul meu de cameră de 6 luni Dar de nu mă zile. interesează pe mine Vă zic eu la toată lumea, cu coleg de George iubește cameră, cum- da, ce, că e colegul tău de cameră să nu spună, nu știu, o travă mâncare, Nu. serios acum. În fine. Nu trebuie să ne luăm apărarea, mie de asta nu-mi plac chestiile astea, e colegul meu de Dar cameră. Bianca, eu nu iau apărare la Dacă niciun vreau care... să spun ceva, eu spun. Nu, eu... Bun, știu că asta e părerea ta, dar vreau eu să vă spun o părere inside. Da, ok, uite, spune și tu. Uite, mă, vezi că eu accept. Zi. Deci, părerea e despre George, fiindcă îl cunosc foarte bine și niciodată de când vorbește cu Mădălina, crede-mă, ori este cel mai precaut om pe care l-am cunoscut în viața mea și n-a făcut nicio greșeală, fiindcă a calculat treaba asta, ori este, cum spun eu, și anume că el o iubește pe Mădălina și că o respectă foarte mult. Da. Trebuie să fie prea perfect ca să... Dar nu există omul în așa măsură încât să... Există, lasă-mă, te rog frumos. Eu am stat chiar în aceeași casă, în același apartament, pentru că eu aveam camera mea și ea avea camera lor,
se vedeau în fiecare seară, mamă, ce iubire, scrisori de dragoste, la. S-a terminat competiția după o săptămână, s-au despărțit. What is this? Da, ei și-au consumat dragostea în emisiuni. Nu. Ea era fake, sau unul dintre ei, dar nu știu care. Da, și am mai zis ceva că eu te-am pus să zici de Mariana că nu știu ce face, că mă ține pe mine nu știu cum, ca să o pui pe Mariana într-o lună proastă și că eu sunt capul la toate treburile astea. Eu te-am pus pe tine să zici. Asta e Manescu. Păi stai un pic, dacă el este atât de strategic, el se gândește la atât de multe chestii, mi se pare perfect normal. Sunt ideile lui. Eu că zic ție un sfat, tu nici te-a n-ai, nu-l asculți, chiar și tata ți-a spus, mă, de ce nu asculți pe Bianca? El a spus, eu vreau să fac ce vreau eu. Mă, ești liber să faci ce vrei tu. Dar că-ți dau un sfat, nu mai vorbi urât. Ce ți-am spus? Nu mai vorbi urât, nu te mai nerva din toate prostiile. Chiar azi mi-a spus cineva, mă, dar ce are fractul? Se enervează din orice prostie. Că așa el, că tu trăiești fiecare clip acolo ca și mine. Dar sunt alții care joacă strategic. Da, Cristi, de rog, încearcă cu Maria, vă potriviți. Uite, mie îmi place de Maria. Mă, dar așa tare urlă, dar nu contează că urlă. Eu sunt prieten. Eu Prietena știu mea. că ești prieten cu ea. Dar de ce să nu te combini cu ea? Că e drăguță. Mie îmi place. Nu mă vrea nici Maria, nu mă vrea nimeni pe mine, cel mai... Taci, mă. Nu, mă, eu zis că așteaptă să simtă dragostea cu un bărbat. Nu știu. La ce zodie? Nu știu, habar n-am. Eu nu cred în zodiac. Mă, eu i-am spus lui Cristi, i-am spus despre Mariana, dar dacă el îmi zice, mă, eu știu mai bine, eu ce pot să fac? Acum nu mai vorbești cu ea? Da, normal, am vorbit de mult. Suntem prieteni foarte buni, ne înțelegem foarte bine. Dacă o să fie vreo relație între noi, foarte bine, dacă nu... Și nu o să fac niciodată ce îmi spune mie altcineva, doar de dragul de a câștiga ceva. Dar dacă vezi că ea nu vrea, asta e, mergi și tu mai departe. Da, dar nu sunt genul ăla de bărbat care să stea fixat pe Mariana. Eu știu că ea nu zice, dar oameni de exterior... Mine. Eu sunt genul de bărbat și am spus foarte clar în emisiune, dacă o să vină o femeie și o să-mi atragă atenția și o să doresc ceva, mă întreb spre ea fără niciun fel de problemă. Da, adică pentru mine nu este un impediment în a fi fericit. Niciodată. Uite, îmi spune nu să mă apucă-te de sală, că o să moară fetele după tine. Mă, e mai important că l-are pe ăsta și asta. Chiar vorbeam cu Romeo, el este instructor de fitness și mi-a zis că aș avea o constituție suficient de bună pentru sală și pentru... Lasă cu burtică natural, că degeaba mănânci cărniță. Lasă-mă, Bib, că mă apuc și un pic de sală, dar după emisiune, că știi că nu avem timp acum nici să... Da, adevărat asta. Bă, credeți-mă că dacă nu mă iubiți cum sunt eu, dacă aș încerca să fiu altcineva, ar fi și mai nasol. Tu nu înțelegi. Toți oamenii vor ca tu să evoluezi. Nu zice nimeni de rău. Exact și mie. Tu crezi că mie câți oameni îmi spun, Bianca, așa, dă-ți părul jos. Unii îmi spun fără extensii, unii spun cu extensii, unii fă-ți drept, unii fă-ți ondulat, unii nu te machia, unii machează-te. Multe sunt. Împacă-te, nu te împăca. Vorbește mai mult, vorbește mai puțin. Râzi, nu râzi. Sunt o grămadă. Da, sunt prea multe păreri. Sunt prea multe păreri. Păi sunt prea multe păreri, dar tu dacă ar spune toți la fel, să înțelegi și să selectezi. Băi, asta da, asta nu. Nu să le refuzi pe toate. Da, eu știu că tu știu că tu ai chestia asta de... Tot ce îmi spune mie lumea, eu știu deja și m-am gândit și eu la lucrurile alea. Trebuie să faci aia, trebuie să faci aia, trebuie să faci aia, că trebuie să fim oameni calculați și să ne calculăm fiecare pas în viață. Dar eu știu deja ce îmi spune lumea, crede-mă, am toate în cap. Și tu prea vrei să fii tu balanța care știe tot. Tu nu ești. Nu să fiu balanța, nu. Este viața mea și cred că... Aia, știi tu tot. Nu ești atunci eu sunt stăpânul propriului meu corp și stăpânul meu. Eu să decid. Dar nu deții adevărul suprem. Asta e clar, dar referitor la sfaturile primite, despre cum ar trebui să fiu în emisiune, asta cred că cel mai bine le înveți pe propria ta piele. Într-adevăr. Corect. Dacă acționezi... Și tu ai învățat în emisiune cum să fii și te-a iubit lumea pentru că ai fost tu. Nu neapărat pentru că am fost eu, ci pentru că au văzut că, deși am greșit,
pe parcurs m-am schimbat. Uite, am făcut asta, a doua oară n-am mai greșit. Am dat odată cu capul, am dat de 2 ori, a treia oară n-am mai greșit. Înțelegi? Normal, dar ai evoluat tu ca urmare a greșelilor tale, adică nu ai greșit odată și... Păi da, dar dacă lumea zice nu te mai enerva la ce zice Marinescu, că ăla nu mă provoacă. Dar nu, că eu nu mă enervez la Marinescu Ba, aproape toată lumea deloc. spune că te enervezi. Nu. De ce nu Într-adevăr, m-am uitat la câteva momente și pare că sunt foarte nervos la televizor, dar eu în realitate nu sunt nervos Păi deloc. vezi? Ridic un pic tonul și încerc să mă impun, fiindcă știi cum e în casă, gălăgie și toată lumea vorbește din toate direcțiile și nu te lasă să vorbești. Și ca să mă fac auzit, pare că mă enervez, dar eu în sinea mea nu mă enervez deloc. Adică sunt foarte calm. Vezi că tot, uite, lumea zice să fii mai calm, să fii mai calm. Păi nu că mi-am pierdut cumpătul, cred că ieri sau nu mai știu, când nu mă lăsa Nico să vorbesc deloc, după care a intervenit și Rareș peste mine de vreo 2 ori și m-a enervat foarte tare și am trântit o masă din aia, gen, am ridicat-o în sus și am dat așa și am zis că hai să ne batem, știi? Că mă enervau, dar nu mi-a trecut la fel de repede, adică în 5 minute mi-am revenit cu nervi. Și la mine știi că scăpările astea de nervi sunt foarte rare. El mă provoacă, da, doamnă Mariana, asta nu și eu. Eu cred că Nu, te potrivi cu Mona, nu. e greu pentru Marinescu acum, cel mai greu, fiindcă el trebuie să rămână pe poziție, știi? Și dacă pică din poziția de favorit, o să fie foarte frustrat. Că toată ziua spune că nu mă înțeleg cu nimeni, dar măcar publicul mă susține. Dacă rămâi și fără public, ce faci? Ce despsihic. Eu Exact sunt așa bine face unica. și când vorbim la telefon. Eu El sunt... zice numai ce vrea el, eu încerc să-l învăț, el nu vrea. Dar Nu Bianca, se poate s-au cu el. schimbat și regulile, s-au schimbat și concurenții, s-a schimbat și prezentatorul, Și s-au ce? schimbat multe lucruri. Adică, într-adevăr, trăirile poate sunt similare, fiindcă trăiești cam în același context. Dar oamenii și lucrurile s-au schimbat. Nu contează. Mulțumim A, pentru inimioare. Nicos o să fie eliminat. Posibil, uitați-vă la emisiune. Rac este Bianca. Măi, vezi că a zis azi la horoscop, nu mai știu, uite-te la emisiune, că a zis ceva de balanță, că pe la sfârșitul anului o să ai nu știu ce. Uite că iei 100 de trandafiri, Maria. Iau 1000. Mă, vorbim și de Marinescu că a fost un Știi, subiect... balanță. Ai nebun, mă, Marinescu, zice că eu vorbesc de la emisiune. Eu vorbesc strict părerile mele. Dacă m-aș uita, nu ar trebui să-mi dau joc cu părerea. Fii atent, a fost invitată la tine Maia și nu mai știu Da, cine. băieții, da. Au zis că nu lăsai tu concurenții să-și dea părerea deloc despre nimeni și ai intervenit tu spunând ceva de Marinescu să-l pui pe el într-o lumină proastă. Asta a zis. La ei e bun și să uita cum trebuie. Am întrebat la un moment dat cine credeți că ar trebui să câștige sezonul. Am întrebat chestii de genul și nu m-am băgat eu să-mi dau cu Ce părerea. răspunsuri ai primit? Nu mai țin minte. Maia cred că a zis că tu, parcă. Nico, cum îl cheamă? David? Seba a zis că Marinescu, parcă. Fratele lui? Da, prietenului. Și nu mai țin minte. David? Da, dar nu mai știu ce a zis. Habar n-am. Nu știu, dar era cineva certat cu George. Cred că Seba. Aian? Nu, măi. Seba, cred că era certat cu cum îl cheamă? George. Nu știu, că a zis că ăla chiar nu merită, că am întrebat și cine nu merită. Da. Hai că e foarte multă lume care te iubește pe aici. Nu-mi pasă de comentariile astea. Oricum eu nu prea intru live pe Instagram. Am să intru așa cum mi-ai amintit tu. Știi că mai intram prin sezonul 1. Roberto. Și acum urmează, vreau să intru live pe TikTok. Da. Și Alexandru s-a apucat de live pe TikTok. Alexandru, dacă mai știi aici, te iubește fratele tău. Da. No, bun. Hai că te las că mă duc să intru pe TikTok. Vă pup, dragii mei. Vă iubesc. Vă pup. Ce-ți vă mai zic? Ce-ți vă mai zic? Hai, intră tu live pe Instagram aici. Intră cu... Nu mai intru.
mă bag la Nu, somn. nu, bine. Vă pupă toți, Hai, pa! pupi, noapte bună! Da, vă mulțumesc tare mult că mi-ați fost alături. O să ies acum pentru că v-am zis vreau să intru live pe TikTok și ne vedem acolo. Comonici Bianca 14. Să aveți grijă de voi. Noapte bună! Ne vedem pentru cine intră pe TikTok.